Salut! Eu sunt Ciucă de la ReviewIT.ro. Acesta este tutorialul numărul 5 din limbajul de programare C. În acest tutorial o să vorbim despre operatori de incrementare și decrementare, operatori relaționari și instrucțiunea decizională if, care poate să fie compusă din if-else sau if-else-if și la final un else. O să vedem imediat despre ce este vorba. Să începem cu operatori de incrementare și decrementare. Acesta este operatorul de incrementare. Iar acesta este operatorul de decrementare. Acești operatori se folosesc pentru a crește sau a scădea o variabilă cu o unitate. Să vedem, o să facem un exemplu ca să înțelegem mai bine. De exemplu, avem o variabilă care se numește int a, o inițializăm cu valoarea 10 și zicem a++. Printf la 100 de a. Afișăm această variabilă. Vedem că după ce am incrementat-o, am pus operatorul de incrementare după variabilă. Acesta se numește post fixat, că este pus după post. Dar poate să fie și prefixat, să fie înainte variabilei. Și atunci o să facă la fel. Uitați-vă. Dar o să vă explic imediat unde este diferența dintre prefixare și postfixare. La fel putem să și decrementăm. Postfixat, vedeți că a scăzut cu o unitate. Prefixat și acum postfixat. Este la fel. Dar dacă noi vrem să facem direct în afișare, să facem și incrementarea sau decrementarea, atunci se observă diferența dintre prefixare și postfixare. Dacă facem a++ aici, incrementăm variabila a, o să vedem că valoarea nu se schimbă și să vedem de ce. Este aceeași. Pentru că funcția printf găsește la 100 de, caută variabila, o găsește și o afișează. Pe urmă o incrementează. Deci ea rămâne afișată încă neincrementată. Să vedem dacă punem prefixat. Afișăm acum. Variabila a fost incrementată, vedeți? Și așa cum am arătat mai înainte, dacă o să afișăm încă o dată, această variabilă, ea deja este incrementată, dar după ce s-a afișat. Și acum o să fie incrementată din nou. Să punem și un \n ca să se vadă frumos. 10, 11, vedeți? Cam atât despre operatori. Să trecem mai departe. Cam atât despre operatorii de incrementare și decrementare. Să trecem la operatorii relaționari. O să comentăm aceste rânduri. Am pregătit o imagine cu operatorii relaționari. O să vorbim pe scurt. Vedem că avem operatorul egal, care este egal, semnul de la matematică, și avem un exemplu. Această relație A egal cu B ne va returna adevărat dacă A o să fie egal cu B. Altfel ne va returna fals. La fel și în ceilalți operatori. Avem operatorul diferit. Ne va returna adevărat dacă A va fi diferit de B. Acest semnul exclamării este not din limbajul C. Deci diferit, nu este egal cu ceva. Avem operatorul mai mare, pe care îl știm și de la matematică, operatorul mai mic, la fel tot de la matematică, mai mare sau egal, avem operatorul mai mare pe lângă semnul egal de la matematică și mai mic sau egal. Bun, aceștia sunt operatorii relaționari. Să vedem acum ceva mai interesant, instrucțiunea decizională if. If este o instrucțiune decizională care ne permite să punem compilatorul să aleagă dintre o condiție și să facă ceva dacă condiția este adevărată sau altceva dacă condiția este falsă. Să vedem care este sintaxa pentru această instrucțiune. Avem cuvântul cheie if, vedeți că apare cu albastru. Pe urmă avem paranteze și aici trebuie să apară o condiție. Pe urmă avem blocul funcției, dar nu este neapărat să fie blocul. Dacă vrem să facem
dacă vrem ca această instrucțiune if să conțină doar o singură instrucțiune, nu este necesar să punem blocul. Putem doar să punem pur și simplu instrucțiunea. Dar dacă este vorba despre o singură. În caz că punem mai multe instrucțiuni, instrucțiune 2 sau 3, nu va fi luată în considerare numai aceasta. De aceea avem și blocul de instrucțiuni în care punem acoladele și aici o să afișăm mai multe instrucțiuni. Instrucțiunea 1, 2 și așa mai departe. O să comentăm aceste instrucțiuni, aceste linii de cod. Și o să vă arăt, v-am pregătit și o ilustrare grafică ca să înțelegeți cum lucrează această instrucțiune if. Deci, avem o condiție, acea din paranteză, care va fi evaluată când ajunge compilatorul să citească această instrucțiune. Deci dacă condiția este adevărată, compilatorul va merge pe acest drum adevărată și va executa aceste instrucțiuni din cadrul blocului. Aceste instrucțiuni din imaginea asta se referă la instrucțiunile din blocul acesta. Mai exact la acestea. Iar dacă va fi falsă, va lua pe alt drum și se va duce direct la instrucțiunile din restul programului. Și dincoace, dacă se duce pe adevărată, tot va executa și celelalte instrucțiuni după. Și acum o să facem un exemplu ca să înțelegem mai exact. Ne inițializăm o variabilă cu numele vârstă. Vârstă. Și acum facem o citire de la tastatură. Printf dați vârsta dumneavoastră. Scanf la 100 de și introducem în adresa lui vârstă. Și acum facem instrucțiunea if. Dacă. If înseamnă dacă. Dacă. Condiție. Ce condiție punem? De exemplu, vrem să vedem dacă persoana care își introduce vârsta este minoră sau nu. Dacă vârsta este mai mare decât 17, o să afișăm un mesaj. Printf ești major. După ce am ieșit din blocul lui if, o să scriem altceva ca să vedem și printf. Aș vrea să mai folosim o funcție de afișare pe care n-am mai folosit-o până acum, se numește put string. Și aceasta ne permite să afișăm un mesaj pe ecran. Put s am ieșit din blocul funcții. Punem un backslash n aici. Și acum să rulăm acest program, să vedem ce se întâmplă. Dați vârsta dumneavoastră. Să zicem că dăm 20 de ani. Îmi zice, ești major, am ieșit din blocul funcției. Să vedem ce s-a întâmplat. Condiția a fost ca vârsta să fie mai mare decât 17. Vârsta era 20. 20 e mai mare decât 17, deci condiția este adevărată. Atunci s-a dus în partea aceasta cu instrucțiunile, a executat instrucțiunile. Mai exact, aceasta a fost instrucțiunea, printf ești major. A executat-o, deci a apărut pe ecran. Și pe urmă a mers mai departe și a executat restul instrucțiunilor din program. Și mi-a afișat și acest mesaj, am ieșit din blocul funcției. Acum să încercăm dacă dăm o vârstă mai mică decât 17. De exemplu, dăm 15. Am ieșit din blocul funcției, dar nu am mai executat acea instrucțiune cu afișare ești major. Să vedem de ce. Instrucțiunea a fost falsă și s-a dus direct către instrucțiunile din restul programului. Aceasta este instrucțiunea if. Acum să vedem if-else. Această instrucțiune if mai poate fi compusă cu încă o instrucțiune else. Else, care vine chiar după blocul instrucțiunii if. Else, vine blocul celelalte funcții, else, și aici o să fie, să zicem, dacă aceasta este falsă, dacă vârsta e mai mică decât 17, atunci o să se execute această instrucțiune.
Și o să scriem printf, ești minor. Să vedem. Care v-am pregătit și pentru asta. Așa, instrucțiunea if-else. Deci avem o condiție. Dacă condiția este adevărată, se va executa acest set de instrucțiuni. Dacă este falsă, se va executa else, acelalt set de instrucțiuni. Și până la urmă se va executa și restul instrucțiunilor din program. Să vedem cum se întâmplă în C. Deci dați vârsta dumneavoastră, dăm 15 ani. Deci ești minor. Am ieșit din blocul funcții. Vârsta a fost 15. 15 e mai mic decât 17, nu e mai mare. Deci este fals. Condiția este falsă. Se omite total aceste instrucțiuni din blocul funcției if și se trece direct la else. Adică altfel, dacă această condiție este adevărată, se execută aceste instrucțiuni. Dacă este falsă, altfel se execută aceste alte instrucțiuni. Și în cazul nostru a fost falsă și s-a dus pe cealaltă cale și s-a executat această instrucțiune. Bun. Acum avem încă o formă care poate să fie else. Deci avem if, else if și la final else. Să vedem care e sintaxa. Sintaxa e următoarea. Să comentăm. Vreau să vă arăt numai sintaxa. If condiție. Totul ține de condiția inițială. Așa. Instrucțiune. Dacă condiția e adevărată, se execută instrucțiunea. Else. If. Dacă condiția 2, altă condiție, dacă condiția aceasta a doua este adevărată, se execută o altă instrucțiune. Și la final putem să avem mai multe, câte vrem noi, de astfel de else if. Și la final, dacă niciuna nu este adevărată, se va executa ultimul else. Instrucțiune. O să facem o mică aplicație ca să înțelegem mai bine cum lucrează acest bloc de instrucțiuni. Pentru asta mi-am propus să ne gândim la o companie de telefonie mobilă care ar acorda un premiu unor oameni care au o vârstă cuprinsă între 15 și 20 de ani și vă propune dumneavoastră să faceți un program care poate să verifice care dintre persoanele care testează acest program au o anumită vârstă și pot să beneficieze de un bonus dat de către această companie sau nu pot să beneficieze. O să vedem cum facem acest programaj. O să ștergem aceste instrucțiuni și o să începem în felul următor. Prin citirea vârstei mai întâi și pe urmă zicem așa. Dacă if vârsta este egal, adică dacă vârsta este egală cu 15, atunci afișăm printf ai 15 ani și beneficiezi de un bonus de $5. Altfel, dacă ai vârsta de 16 ani, o să afișăm un alt mesaj care zicem printf ai 16 ani și beneficiezi de un bonus de $6. Altfel, dacă ai vârsta de 17 ani, să zicem că ai 17 ani și beneficiezi de un bonus de $7. Dacă ai vârsta de 18 ani,
ai 18 și beneficiezi de 8 dolari. Să zicem că e destul. Deci asta putem să facem câte vrem noi, nu contează. Nu avem o restricție în privința aceasta. Iar la final, dacă niciuna dintre acestea nu se potrivește, zicem else, printf, nu ai o vârstă corespunzătoare pentru a beneficia de acest bonus. Deci dacă niciuna dintre acestea nu sunt adevărate, o să afișăm acest mesaj. Dar trebuie să știm cum funcționează. Am făcut și pentru aceasta o ilustrare grafică. Deci avem așa. Prima condiție de if. Dacă aceasta este adevărată, se va executa prima instrucțiune și restul programului. Celelalte nu o să se execute dacă prima este adevărată. Dacă este falsă, putem să facem și comparație cu programul nostru de aici. Deci dacă prima, vârsta egal cu 15, o să fie adevărat, o să se execute asta și o să afișeze ai 15 ani și beneficiezi. Celelalte nu o să se mai execute de după, adică else-urile astea. Iar dacă este falsă, se va evalua altă condiție și la fel putem să facem multe, câte vrem noi, de asemenea de instrucțiuni. Acum să rulăm să vedem dacă merge aplicația noastră. Și să scriem ceva după acest bloc de instrucțiuni, să vedem dacă iese din afară și execută în continuare următoarele instrucțiuni. Printf, suntem în afara blocurilor else if. Să știți că aici nu era necesar să punem acolade pentru că avem o singură instrucțiune, dar eu sunt obișnuit să pun așa pentru că nu o să vă încurcați dacă o să faceți așa. O să fie sigur tot timpul că nu vă încurcați să puneți prea puține instrucțiuni fără acoladă sau ceva de genul. Să vedem acum cum rulează programul nostru, această aplicație pe care ne-am propus să o facem. Dați vârsta dumneavoastră, zicem că avem 30 de ani. Nu ai o vârstă corespunzătoare pentru a beneficia de acest bonus. Deci s-a executat numai ultima. Niciuna dintre acestea n-a fost adevărată, așa că s-a executat else. Dacă dăm 16 ani, ai 16 ani și beneficiezi de un bonus de 6 dolari. Și pe urmă se execută ce este în afara blocului. Adică această instrucțiune. Cam atât pentru tutorialul acesta. Vă mulțumesc pentru vizualizare. Vă aștept în tutorialele următoare. La revedere!